cadrul acestei prezentări vom folosi programul de analiză statistică JASP pentru a ilustra un exercițiu cu analiza de varianță, mai specific cu ANOVA unifactorial cu eșantioane independente. Dacă vrei să faci analizele împreună cu mine, accesează linkul din descrierea acestui video pentru a afla cum poți descărca baza de date pe care lucrezi și slide-urile care stau la baza acestei prezentări, precum și alte materiale și slide-uri în care vei găsi mai multe informații utile despre ANOVA și alte tipuri de ANOVA și de designuri și despre modul de testare a lor în JASP. Revenind la obiectul prezentării de față, dacă vorbim despre un design unifactorial, înseamnă că avem o singură variabilă independentă care are mai multe niveluri sau modalități. Analiza de varianță se aplică atunci când avem cel puțin 3 niveluri ale variabilei independente. De exemplu, să presupunem că ne interesează efectul consumului de cafea asupra performanței în rezolvarea de probleme. Avem aici o singură variabilă independentă, și anume consumul de cafea, care are 3 niveluri sau modalități. A1, consum absent, A2, consum moderat, operaționalizat prin consumul unei singure căni de cafea, și A3, consum ridicat, operaționalizat prin consumul a 3 căni. Variabila dependentă este performanța în rezolvarea de probleme, care poate fi operaționalizată, de exemplu, prin numărul de probleme rezolvate într-o sesiune sau prin punctajul obținut la o sarcină de rezolvare de probleme. Avem așadar, ca variabilă dependentă, o variabilă continuă, chiar o variabilă numerică, așa cum și trebuie să fie, de fapt, variabila dependentă pentru a aplica ANOVA. Ce ipoteze de cercetare putem testa prin ANOVA? În primul rând, având o singură variabilă independentă, putem testa numai ipoteze legate de variabila independentă respectivă, mai specific aici legate de efectul consumului de cafea asupra performanței în rezolvarea de probleme. Însă, deoarece consumul de cafea apare în 3 forme, iar acestea pot avea efecte distincte asupra performanței în rezolvarea problemelor, putem formula cel puțin 2 ipoteze de cercetare distincte, și anume: 1A, performanța rezolutivă este mai bună în cazul unui consum moderat de cafea decât în absența consumului de cafea, și 1B, performanța rezolutivă scade în cazul unui consum ridicat de cafea în comparație cu un consum de cafea moderat. Ce trebuie să reținem este că acestea reprezintă ipoteze de cercetare și ele nu reprezintă chiar același lucru cu ipotezele statistice. Ipotezele de cercetare se referă la conceptele operaționalizate în cadrul cercetării și ele trebuie formulate luând în considerare teoriile și studiile existente. Cu alte cuvinte, noi aici ne așteptăm ca un consum moderat de cafea să optimizeze funcțiile cognitive și să potențeze capacitatea de rezolvare de probleme, în timp ce un consum ridicat de cafea ar duce la eliminarea efectelor pozitive ale consumului moderat. Nu se precizează nimic aici în aceste ipoteze despre diferența dintre un consum absent și un consum ridicat și aceasta ar putea face obiectul unei ipoteze. Oricum, aceste ipoteze nu se formulează la întâmplare, ci pe baza unor modele și pe baza unor studii anterioare care ne permit și să explicăm de ce cafeaua ar avea un astfel de efect. Și acestea trebuie să preceadă în cadrul teoretic al lucrării formularea ipotezelor. În aceeași ordine de idei, spuneam că trebuie să facem diferența între ipotezele de cercetare și ipotezele statistice, adică ipotezele pe care le testăm prin intermediul testelor statistice. Ce putem testa prin ANOVA? În primul rând, observăm că se poate testa o ipoteză nulă omnibus care spune că la nivel de populație mediile celor 3 grupuri sunt egale. μ1 este egal cu μ2 este egal cu μ3. În contextul studiului de față, cele 3 medii se referă la mediile de la nivel de populații ale grupurilor care sunt expuse la consum absent, la consum moderat și la consum ridicat de cafea. Ipoteza alternativă spune că această ipoteză este falsă, ceea ce ar însemna că cel puțin una dintre medii este diferită de celelalte, dar nu precizează exact care dintre ele. Pentru a testa această ipoteză, se va calcula o valoare f, care este raportul dintre o varianță efect și o varianță eroare, și o valoare p sau o probabilitate asociată acestei valori f. Pe baza acestor valori, o să decidem dacă respingem sau reținem ipoteza nulă omnibus. Vom vedea imediat cum.
Dacă respingem această ipoteză nulă omnibus, tragem doar concluzia că există o diferență semnificativă între medii, dar nu știm exact unde. Din acest motiv, pentru a testa ipotezele de cercetare pe care le-am formulat anterior, nu este suficient să ne oprim aici la testarea ipotezei omnibus, ci va trebui să facem și analize post hoc. Acestea ne vor permite să facem comparații între grupuri luate două câte două, fiecare comparație având așadar câte o ipoteză nulă specifică testată. Ca să înțelegem mai bine outputul cu rezultate din ANOVA, trebuie să ne uităm puțin și la formula acestei valori F, valoarea calculată a testului pentru ipoteza omnibus. Ea are la bază partiționarea varianței totale în mai multe forme sau surse de varianță. În primul rând, să ne oprim la conceptul de varianță totală. Varianța totală se referă la variabilitatea tuturor scorurilor din studiu în jurul mediei mari, adică în jurul mediei acestor scoruri. Într-un design cu eșantioane independente, fiecare individ are un singur scor, prin urmare varianța totală este pur și simplu varianța acestor scoruri individuale în jurul mediei lor. Ca să nu fie confuzii cu privire la terminologia folosită, ne amintim că varianța se calculează ca un raport între suma pătratelor și gradele de libertate. Așadar, eu vorbesc despre partiționarea varianțelor și despre tipuri de varianță, dar fiecare varianță pe care o vedem pe slide se calculează împărțind suma pătratelor la gradele de libertate corespunzătoare pe care le vedem în fiecare căsuță. SS este abrevierea pentru suma pătratelor, DF pentru gradele de libertate. Astfel, varianța totală, de exemplu, este suma pătratelor totală supra gradele de libertate totale. Partiționarea varianței are la bază ideea că există mai multe surse de varianță. Cu siguranță există factori care acționează aleator este posibil însă să existe și factori care acționează sistematic, iar aceștia vor fi captați diferit de diferite forme în care se descompune varianța totală. Astfel, în ANOVA unifactorial cu eșantioane independente, varianța totală se partiționează întotdeauna în varianță intragrup și varianță intergrup, sau în limba engleză, varianță within groups și varianță between groups. Varianța intragrup sau within groups reflectă diferențele care există între persoane care fac parte din același grup și sunt expuse la aceleași condiții experimentale. De exemplu, în grupul celor care consumă moderat cafea apar diferențe în ceea ce privește punctajul la rezolvarea de probleme. De unde vin aceste diferențe? Ele n-au cum să fie legate de consumul de cafea, pentru că toți consumă aceeași cantitate în grupul respectiv. E probabil că depind de o serie de factori care acționează aleator și dau diferențe de la om, de la o persoană la alta. De exemplu, nivelul de inteligență, cunoștințele anterioare, nivelul de oboseală în momentul rezolvării sarcinilor, motivație și altele. Varianța intragrup este egală cu SS intragrup, care însumează valorile SS din toate cele trei grupuri, supra DF intragrup, care este N mare minus K. N mare este numărul total de participanți din studiu. Varianța intergrup, pe de altă parte, reflectă diferențele dintre grupuri și este cu atât mai mare cu cât sunt mai mari diferențele dintre mediile celor trei grupuri. Practic, varianța intergrup este egală cu SS intergrup supra gradele de libertate intergrup. Pentru a calcula SS intergrup, scădem mediile fiecărui grup din media totală, ridicăm la pătrat diferența și o înmulțim cu numărul de persoane din grupul respectiv, iar apoi adunăm rezultatele pentru toate căsuțele. Gradele de libertate intergrup sunt egale cu numărul de grupuri minus 1, K minus 1. Așadar, dacă cafeaua are un efect sistematic, atunci acest efect va fi captat de varianța intergrup. Va crește diferențele dintre medii. Sigur, varianța intergrup captează și efecte nesistematice, de exemplu cele legate de repartizarea aleatoare a participanților în grupuri, dar dacă există un efect al cafelei, acesta se va reflecta în această varianță. Din acest motiv, în cadrul acestui design, varianța intergrup va avea rolul de varianță efect. Varianța intragrup sau within groups însă captează numai efectul factorilor nesistematici. Putem spune că ea va reflecta un fel de zgomot de fond pe care îl fac factorii nesistematici, care poate ascunde efectul variabilei independente, un eventual efect al variabilei independente.
Din acest motiv, ea se numește varianța eroare. Cele două varianțe apar în formula lui F astfel: varianța efect la numărător și varianța eroare la numitor. Asta este o formulă generală valabilă pentru toate tipurile de ANOVA. Ceea ce diferă de la un design la altul este modul specific de partiționare a varianțelor, care este mai complex la celelalte designuri, ceea ce înseamnă că, în funcție de tipul de design și de efectul calculat, rolul de varianță efect și de varianță eroare va fi luat de varianțe care poartă diferite nume. Toate aceste aspecte referitoare la partiționarea varianțelor nu sunt o abatere de la firul logic al prezentării, pentru că avem nevoie să înțelegem din ce este alcătuită formula lui F ca să putem citi în întregime output-ul din JASP sau din orice alt program de analiză statistică. Să trecem acum la analiză. Dacă deschidem JASP, observăm că variabila independentă apare într-un format numit long. Mai specific, variabila consum de cafea apare pe o singură coloană ca o variabilă categorială, iar valorile acestei variabile sunt cele trei niveluri ale ei. Alături apare variabila dependentă, performanța, care este o variabilă continuă. Fiecare participant apare prin urmare pe câte un rând și el are un scor, adică are o etichetă pentru variabila consum de cafea, etichetă care poate fi absent, moderat sau ridicat, și are un scor numeric pentru variabila dependentă pentru rezolvarea de probleme. Vom testa ipoteza potrivit căreia toate mediile celor trei grupuri sunt egale la nivel de populație. În acest scop vom apăsa iconița ANOVA, Classical ANOVA, și vom observa că se deschide o fereastră cu variabilele în partea stângă. Vom selecta prima dată variabila dependentă, care este performanța, și o vom muta din căsuța din stânga în cea din partea dreaptă sus, unde scrie Dependent Variable. Chiar mai jos avem o căsuță goală numită Fixed Factors, unde putem adăuga una sau mai multe variabile independente. Pentru scopul prezentării de față vom selecta numai consumul de cafea și vom ignora cealaltă variabilă numită dificultate. Dacă am luat în calcul și dificultatea, am avea un design bifactorial, analiză care cuprinde două variabile independente și pe care o vei găsi în materialele referitoare la ANOVA bifactorial. Deocamdată, pentru că vrem să ilustrăm ANOVA unifactorial, mutăm numai variabila cafea în căsuța cu Fixed Factors. O să bifăm și căsuța cu statistica descriptivă în partea de jos. În mod normal, analizele descriptive preced aplicarea testelor statistice și le facem plecând de la iconița Descriptives din bara de sus. Deocamdată, pentru obiectivele prezentării de față, sunt suficiente analizele pe care le primim prin intermediul acestei bife. De asemenea, pentru a avea rezultate complete, vom selecta și un indicator de mărime a efectului și vom alege eta pătrat parțial. Rămâne să discutăm altă dată despre diferențele dintre acești indicatori, deocamdată doar pentru a ilustra mărimea efectului, selectăm acest eta pătrat parțial. Să vedem acum ce arată output-ul cu rezultate. În primul rând, dacă ne uităm la tabelul cu analize descriptive, vedem o sinteză a rezultatelor de la nivelul eșantionului. Pe coloana cu N avem numărul de participanți și vedem că sunt câte 40 de participanți în fiecare grup, deci N mare este 40 ori 3, adică 120. Aici trebuie să fim atenți la tipul de design, pentru că la designurile cu măsurători repetate poate fi vorba despre aceiași participanți care trec prin toate modalitățile, sau dacă sunt doar măsurători repetate, sunt aceiași participanți care trec prin toate modalitățile variabilei independente, dar aici, fiind eșantioane independente, avem câte 40 de participanți în fiecare condiție, deci în total 40 ori 3, 120 de participanți. E important să identificăm corect numărul de participanți ca să fie mai clare pe urmă valorile de la gradele de libertate, de exemplu, din tabelul cu ANOVA. Oricum, în tabelul acesta cu statistica descriptivă, pe coloana cu means, avem mediile celor trei grupuri, iar pe coloana SD avem abaterile standard. Uitându-ne la medii, observăm că acestea corespund tiparului pe care l-am postulat în ipotezele de cercetare formulate. Un consum moderat de cafea se asociază cu o performanță mai crescută în rezolvarea de probleme, în comparație cu situația în care nu se consumă cafea deloc.
Un consum mai ridicat de cafea însă se asociază cu o performanță mai scăzută decât avem la un consum moderat, o performanță asemănătoare cu cea de la un consum redus sau de la un consum absent. Prin urmare, la nivel de eșantion, datele sunt congruente cu ipotezele formulate. Da? Tabelul cu analiza descriptivă ne spune cum sunt datele la nivel de eșantion. Se pune însă problema dacă putem generaliza la populație aceste rezultate și pentru a decide asta o să ne uităm la valoarea F din tabelul de mai sus și la probabilitatea asociată acestuia. Ne amintim că F reflectă raportul dintre două varianțe, o varianță efect la numărător și o varianță eroare la numitor. Varianța efect este varianța intergrup și apare pe primul rând al tabelului, care începe cu numele variabilei independente, consumul de cafea. Aceasta este așadar varianța care ar surprinde un eventual efect al consumului de cafea sau în ANOVA unifactorial varianța intergrup sau between groups. Suma pătratelor intergrup este 2057, gradele de libertate intergrup sunt egale cu 2, iar varianța intergrup este 1028. Această mean square sau medie a pătratelor nu este altceva decât varianța, adică suma pătratelor supra gradele de libertate. SS supra DF, 2057 supra 2 egal 1028. Următorul rând se numește residuals și cuprinde de fapt componentele varianței eroare corespunzătoare varianței efect de mai sus. Ne amintim că în ANOVA unifactorial cu eșantioane independente aceasta este varianța intragroup sau within groups. Suma pătratelor pentru varianța eroare este 18.820, gradele de libertate sunt 117, iar varianța eroare propriu-zisă este 160,8. Și acum, valoarea care ne interesează este valoarea F mare, care este 6,394. Aceasta nu este altceva decât raportul dintre varianța efect 1028 și varianța eroare 160,8. Cu cât este mai mare valoarea lui F, cu atât crește șansa de a respinge ipoteza nulă. F are și o valoare P asociată, aceasta se numește probabilitatea asociată testului și reflectă, exprimat aproximativ, șansa de a obține o valoare la fel de mare ca acest F calculat în condițiile în care ipoteza nulă ar fi adevărată. Astfel, putem spune aproximativ că cu cât valoarea lui P este mai mică, cu atât este mai mică șansa ca ipoteza nulă să fie adevărată, dată fiind această valoare F pe care am obținut-o. Valoarea P se compară cu o valoare alfa setată de cercetător. În condițiile unui test F omnibus, această valoare este stabilită de regulă prin convenție la 0,05. Dacă P calculat este mai mic de 0,05, respingem ipoteza nulă. Așa se întâmplă și în acest caz. P asociat lui F este 0,002, prin urmare respingem ipoteza nulă care spunea că mediile celor trei grupuri sunt egale la nivel de populație și tragem concluzia că există probabil cel puțin o medie diferită de celelalte. Pentru a afla exact unde sunt diferențele, trebuie să aplicăm analize post hoc. Așadar, deocamdată, datele sunt congruente cu ipotezele formulate, pentru că se observă diferențe, dar aceste rezultate pe care le-am obținut până în acest moment nu sunt încă suficiente pentru a trage concluzii definitive cu privire la acele ipoteze de cercetare specifice pe care le-am formulat. Mai vreau să precizez câteva detalii legate de modul de raportare a datelor. Așa cum vedem pe slide, nu se raportează niciodată P singur, chiar dacă el este cel important pentru decizia statistică. Îl raportăm mai întâi pe F, la indicele căruia punem în paranteză cele două grade de libertate. Primul este întotdeauna gradul de libertate de la numărător, de la varianța efect, iar al doilea este gradul de libertate de la numitor, adică de la varianța eroare. DF efect este K-1, numărul de grupuri minus 1, 3 minus 1 egal cu 2, iar DF eroare este N mare minus K. Avem 120 de participanți, așa cum am văzut mai devreme, împărțiți în 3 grupuri, deci DF intragrup este 117. Valoarea lui P se notează imediat după F pentru că este probabilitatea asociată testului, adică asociată acestui F calculat.
Prin compararea acestui P cu alfa setat, decidem asupra semnificativității statistice a rezultatelor. Rezultatele semnificative statistic înseamnă că tiparul pe care l-am observat la nivel de eșantion, în cazul nostru diferențele dintre medii, poate fi generalizat la populație. Pentru ca rezultatele să fie complete, cel puțin până în acest punct al testării ipotezei omnibus, trebuie să raportăm și un indicator care ne arată semnificativitatea ecologică sau practică a rezultatelor și acesta este indicatorul de mărime a efectului. Nu este scopul prezentării de față să insistăm acum asupra unor indicatori diferiți ai mărimii efectului și a diferențelor dintre ei, dar cu rol didactic am ales să calculez eta pătrat și eta pătrat parțial și ce vreau să reținem aici este că la ANOVA unifactorial cu eșantioane independente, cele două valori eta pătrat și eta pătrat parțial sunt identice. Numai la acest tip de design se întâmplă acest lucru pentru că aici varianța se descompune simplu, numai în varianță efect și varianță eroare. Voi explica într-un alt video mai specific aceste formule și motivele pentru care apar aceste diferențe. În cadrul acestui studiu, valoarea lui eta pătrat este 0,09 și o raportăm la următoarea grilă. 0,01 înseamnă o mărime a efectului mică, 0,06 o mărime a efectului medie, iar 0,14 o mărime a efectului mare. Putem spune așadar că în studiul de față, mărimea efectului este apropiată de una medie.